Ai zburat cu asta? Ha? Ai zburat? Cu asta? Eu simt de spate, mă. Cu asteleta am zburat cu Spitfly-ul meu. A zburat Dorin cu ea. Hai mă, Dinu, să-ți dau o seletă să nu te chinui. Nu-i de spate? Stai mă că e de față. E zero, e de față. Uite bă, că auzi de spate. Urlă Stăm ceva. acolo aici, nu simți nimic aici unde e aripa ta. Nimic nu se simte. Dar vezi că auzi pădurea, aia pe liniște. Nici cam nimic. În spate. E zero. Da. Păi era acolo și ce să mai dau jos? Că Klaus, Klaus făcea mișto. Bă, dar ce-ți trebuie rezervă la Spitfly? Bă, dacă era aici. De aia, nu cred că ai timp să faci. No, tica. Păi dacă am luat o închidere asimetrică la Carver și o înghețat ăia toți, mie mi-a lăsat ceasul. Bine, am avut timp să reacționez. Dracu, mă, nu bate deloc? Ba da, acum e pe 120, stând. Zici tu? A, uite-te la ăla, la Panglici. Espo, așa. Estul, da, dar nu 120. Nu chiar 120, semprosen. Corci tu, Adi? Orice una cu aia. Hai că parcă dă de față, a? De fapt, eu am blue o mașină. Ăla e green-ul. Green-ul, să ți-l dau. Acu e, nici nu știu acu e. Leargă, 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 leargă! Bine! Da! David, David, Auzi, am uitat să te întreb o chestie. Când am speculat ultima oară, am văzut o chestie, s-a apropiat așa mai mult de pământ. Uite, ai văzut? Arată de malul ăla. Wow, eu nu vreau să văd. te ridică că tu... Alea nu se ridică. Vânt de rahat. Da? E vânt de rahat. Da, dar dacă ești la litieră, clasică. Dacă ești la litieră, Am obișnuit numai pe vânt de ăla, de puteam 2 pași și ei, na. N-aș făcut, na. pleca de genul, deci te călai și ziceai 2000, direct. Hai să vezi ce filmări tare am tras de până. Zicea Alex că s-o vând, dacă e. Mă lasă o lună. Dar ei au început să le vândă oficial? Da. Dar asta e un model un pic proto, că originalele pe mijloc are un desen din ăla mișto așa, ca un Buddha, știi? Din ăla. Singura problemă care are un pic e la spirală, nu iese singură, trebuie să ai grijă. Adică iese, dar accentuat cu tare. Păi cred că are viteza. Băi, știi cum se învârte față de green? Stai că e zero. E zero de spate. Știi cum îl simți? Bineînțeles că mi-a greșit seleta iară, ca de obicei. Asta? Am pus porcăria asta de